Suntem în ziua de Paște, duminică, așa că Hristos a înviat. Sper că ați avut sărbători fericite, că până iese episodul ăsta o să mai treacă 2-3 zile. Dar, ia uite, noul Audi Q8 care are o mare surpriză. Ia uitați-vă. e-tron. L-au făcut electric, fraților. Am înlocuit e-tronul cu Q8 e-tron. Și acum poți să-ți cumperi un Q8 electric. O să fie un clip un pic mai diferit, o să prezint mașina ca de obicei, o să facem și câteva plimbări cu ea, o să ne plimbăm pe toată vacanța asta de Paște cu ea. Și scopul este să consum cât mai puțin, nu că să consum cât mai puțin curent, să mă coste cât mai puțin. Și asta o să fie foarte, foarte interesant. O să vedem cât o să mă coste o vacanță de câteva sute de kilometri cu Q8-ul e-tron. Hai, nu mai lungim, mașini cu Luci Popa începe. Surpriză pentru că este sâmbătă mare și liniște mai multă decât astăzi, în afară de oamenii. Taie lemne? Bine că nu ești la apartament, că îți dădea unul găuri. Da, îmi dădea unul găuri de Paște. La casă taie lemne, vezi? Am zis să... Avantaje și dezavantaje. Dacă tot i-am prins pe amândoi, și pe Mihai și pe Daniel aici. Cu arcanul ne-a prins. Exact, am zis hai să... cu arcana cumva. Lasă-mă, aia e altă chestie. Am zis să vedem Q8-ul și cu ei, dăm o mică tură, așa, mai light de sărbători. Evident, episodul ăsta va apărea după sărbători, dar hai să vedem ce iese. Bum! Păi în weekendul ăsta în care lumina e gratis, tu vrei să dăm o tură mică? Lumina e gratis, bună asta. E bună asta. De la ultimul update am încărcat-o de la 15 la 70% cu 6 lei și am mai încărcat-o acasă cu vreo 10% peste noapte de la soare. Acasă deci la gratis. tine sau la vecinul? La mine, mă. Da. Mă, lumea din cartier, din Nu e satul la niciun unde cartier, locuiești. eu nu am vecini. Deci lumea din satul la unde locuiești, tu spune, domne, cineva mic, periodic, se vede noaptea sărind garduri cu un cablu lung în spinare. Nu, pentru că ei, vecinii, nu au prize pe Bă, exterior. tu mie îmi spui de ce se întâmplă în Craiova și din prejurimile. Nu. Ei, N-are cablu, că îl trimite așa cu... Dar de ce să Cu arbaleta, dacă știi? am panouri solare? pentru că câteodată mai fur curent. Niciodată. Am panouri solare. Dar plus că curentul care vine de la vecin vine de la transformatorul care e la mine în curte. Bravo, papa, te duci de gol. Și panourile vecinilor sunt ale lui Luci. Bun. Q8. Bam. Doar că e electric. e-tron. Deci, n-au mai avut bani, au făcut niște litere mici, pe cuvântul meu. El mai mare aici decât Și acolo. are și abțibil de pe lateral. Nu prea place, dar mă rog. Am mai văzut asta la mai multe modele Audi. Dacă așa e politica lor, cine suntem noi? E o singură problemă cu numele. În Franța. e-tron. Nu. e-tron. E-tron în Franța înseamnă rahat. What? Da, caută pe Google. Fără mișto. Însă, Audi spune că până în 2025 va avea 12 modele e-tron. Și acum dacă este Joacă pe asta. Acum ele au, dacă e să iei combinațiile de motoare, modele, motoare și mai departe, au 16. Știi? La asta poți să-ți iei 3, la Q4 e-tron poți să-ți iei 3 sau 4 și așa mai departe, știi? Și câte vând? Și câte vând? Asta nu știu. Dar, oricum, asta nu e o mașină pentru toată lumea. Ce putem spune? Nu, ce putem spune despre chestia asta? E clar că e destinată pieței americane. Păi nu, că au copiat-o, dar de unde au copiat-o? Păi n-au copiat-o, că E, păi de la cine au copiat-o? N-au copiat-o. Nu, dar să știi că modelele lor și ei A5 și A7 vin cu eleron sus. Știi? Dintr-o parte în alta, cu eleron, cu lampa, a treia lampă stop dintr-o parte în alta. Păi asta e e mutat aici, știi? Asta e stopul. Asta e stopul. Aici e Asta mutat e poziție, pe... da. Hai să ne jucăm la lumini. Hai. Limbajul ăsta de design cu o dungă Exact. continuă. Dintr-o parte în alta. American look. Nu neapărat, dar nu e doar al lor. Mamă, popa. Bă, LED frumos peste tot. Dar la ceață îi pui bec? Nu, e tot le dai. Sunt trei leduri mici. Mă. LED-uri micuțe. Eu spun că sunt becuri, după cum luminează. Nu, sunt trei leduri mici. Sunt LED-uri, dar cu 3 LED-uri micuțe cu reflector, știi? Semnalizări dinamice. Dinamice. Și mașina asta are pachetul opțional de faruri Matrix LED. Hai în față atunci. Și să ne uităm dacă în scrumieră, sau nu are scrumieră. Asta n-are scumieră că n-are pachetul. Că multe în scrumier au bec. Da, asta n-are. Care poate fi înlocuit cu unul de Dacia. Ia fi atent aici. Avem abțibil peste portul de încărcare. Odată
Type 2 și are încărcarea opțională la 22 de kW, dar vine pe partea elaltă. Pe ce are două porturi de Da, încărcare? da, două. Păi vezi, cu asta fur curent de la toată lumea. Dar nu știu, nu cred că merge cu amândouă la același timp. Păi uite, nu merge exact, vezi? Ba da, Păi l-am închis-o pe celălalt. Ai închis-o tu? Da. Deci Ia încercă să-l deschizi acum, să vedem. Asta zic și eu, că nu cred că merge. E în funcție de cum parchezi. Nep, Da. nu merge. Exact. S-a închis asta. S-a închis aia și s-a deschis asta. Bă, ce tare! Da, ca să nu bagi în același Hai timp să continuăm cu de la luminile. două. Bun, Matrix LED Să funcționează facem, bine. să facem umbră. M-am dus aseară să duc un prieten acasă, băiatul care are Touareg-ul nou și Ferrari, dar asta e altă problemă. L-am dus acasă și în Ghercești era o beznă totală, că nu era iluminat pe acolo. Exact pe la drumul expres m-am dus, știi? Pe unde se face drumul Care expres. drum expres? Ăla Că care nu o are să- niciun care o să kilometru fie. în județul Dolj. Da, și era Niciun metru, nu kilometru. Nu contează, există pământul acolo. Am trecut peste drumul expres. Și au luminat farurile foarte bine. Deci, apropo, dacă exclus porțiunea aia de drum prost, asfaltul e nou turnat acolo, e acum o lună. Tu știi ce drum virajat mișto aici, că e mini Nürburgring. Ei, și farurile bat foarte bine, n-ai ce să le... Du-te și joacă-te la ele pe manual. Luci, dacă tragi de aici, ce se întâmplă? Asta S-ar putea să fie... Nu, că ăsta de tractare e aici. Să tractare Dar aici. aici e o... E chestie ceva de de acces. vizitare, de acces. Da, de acces, probabil, da. Dar să nu... Foarte interesant ce sus sunt poziționați senzorii de parcare. Și aici la fel. Ia fi atent. Da. Ia, hai că te filmez eu, urcă-te la bord și ridic-o la maxim. Suspensia pneumatică vine în standard. Închide ușa, că la niciun model Volkswagen nu merge cu ușa deschisă, să știi și tu. Și s-a ridicat. Geamuri duble, opționale. E sus de tot? Da, e la maxim. Bun, acum dă-te jos. E pe contact? E pe pornită full. Activează-i senzorii. De parcare? Da, și camerele. Așa, are doar cameră spate. Așa. Daniel, Da. ia o doză de cola. Ia până la nivelul bării, să vedem dacă o văd senzorii. Aproape de mașină. Ce ți arată? O vede camera. O vede camera sau ți arată cu obstacol? Nu, pe cameră n-am pe față. Ai. Mi-arată, când s-a dus Daniel acolo, Păi, mi-arată Daniel, dar doza nu o vede. Nu, nu. Dacă Uite. un obstacol care este mai mic decât mașina ridicată, e văzut de senzor și nu e văzut de senzor, vezi? Hai să ne mai jucăm puțin cu încă ceva. și pune două doze. Una peste alta. Să facem reclamă și la ceilalți. Nu, invers, Daniel, că ăștia sunt peste ceilalți. Popa! Ce-o văd senzorii? Acum dă-te jos să vezi și tu. Stai puțin, dacă vreau să merg în față, oare... Dacă mergi în față, dai peste o doză de cola care e peste una de Pepsi. Hai să facem experimentul ăsta, că e interesant. Păi da, și dacă o coborâm la maximum, Păi, hai, exact, urcă-te înapoi la bord, coboară mașina, fără să mergi. După care o ridici înapoi și pleci cu ea ridicată. eu cred că un obstacol atât de mic, nu cred că l-ar vedea oricum. Păi lasă-mă să spun o chestie. De vreo 15 ani, mașinile astea, când mergi cu ele încet, pornesc singur senzorii de parcare. Da. Care e un lucru foarte enervant în off-road. Pentru că rabla aia mea îți vede toate frunzulițele, crenguțele și așa mai departe. Eram curios dacă asta ce face. Ia las-o jos. Hai să o punem jos. Și totuși e mai înalt, două doze, una peste alta, sunt mai înalte decât bordurile Exact, nu, dar clasice. având în vedere, doamne, o poți înălța, automat o poți folosi un off-road ușor. Popa, dă puțin în față. Puțin, 5 cm. Stai puțin. Mai facem o Sau nu, chestie. dă în spate și vină încet în față. Da, uite, lower. Dar de ce mi-o low? Deci, practic, nu pot să o dau decât pe ăsta pe care Păi e jos acum. de tot e ăla de încărcare. Jos de tot e ăla de Dă încărcare. un pic în spate și vină în față încet. Dar așa, ce e acolo în față de face așa? Ce? Motorul lipsă. E sunetul de motor, ca să audă Dă mai în pietonii. spate un metru. Și acum vină în față. Hai. Haide. Mai. Stop. Nu le vede. Deci nu văd, senzorii nu o văd. Nu cred așa ceva. Nu, deci n-ai nimic pe senzori. Știi? Exact ce spuneam la început. Deci tu acum vei lovi o cutie, poate să fie o țeavă,
Poate să fie o doză, arbust? un arbust, o țevușcă de parcare. Da, dar asta e mai mult pentru Ăsta e un bug de software care trebuie corectat la ea. e pentru pereți, pentru alte mașini, pentru garaj. Nu e pentru doze de cola. Păi poate să fie o bordură, poate o să fie- țeavă din aia de parcare, așa. Da, și nu o vede. Dar neavând cameră în față, nici nu avem cum să ne dăm seama dacă ar și vedea o cameră, știi, și e complicat. Îți spun Nu e că, Tesla să o oprească din cameră. păi nu e, dar acum sistemul de camere ăla de la Tesla e foarte prost, că n-are senzori. Stai să încercăm și în spate. Ia, așa, Hai, dai cu spate, dai în față și vino cu spatele. Hai, vino. Hai, dai, că îmi spargi doza mea, asta e, mi-o cumpăr singur. Zi, mai merge. Hai, încă un pic. păi da, mie mi-arată că o lovesc. Bun, dar pe senzor ți-o arată? Nu, Deci pe bune? da, nu mi-arată nimic pe senzor. Hai, dă-te jos. Și dacă se dă Luci jos, o să vedem că ușa îmbracă Pragurile. pragurile. Și în felul ăsta nu te mai murdărești. Asta e un lucru bun. Au copiat și ei de unde au putut. Păi da. Dar, Chestia asta e de când lumea și pământul, n-au ce să... da, Și Q7 le avea, primul Q7 de cu 20 de ani avea. Așa. și se deschise și portbagajul. Nu, eu l-am deschis. Da. Jante pe 20, balon gros. Gros de tot. Bridgestone Alenza. Săptămâna 47 din 2022. Deci, Exterior, undeva în Alenza noiembrie 001, Dedicate de Audi, bănuiesc, nu? extra Da. load. au. Acolo, Jos. speciale pentru Audi. Nu sunt cele mai mari jante, nu sunt nici uite, cele mai mici. Pentru niște anvelope de vară sunt moi. Adică sunt aderente. Așa, trebuie. Și rezistență redusă la înaintare și etriere vopsite în roșu, pentru că costă 300 și ceva de euro să le vopsești în roșu. Interiorii merg la modelul Lambo. Nu știu de ce. Astea nu, de electrice nu. Audi Q8 e-tron 4, făcut pe aceeași platformă cu Q7, Q8-ul termic, Cayenne, Bentayga, Urus, Touareg și așa mai departe. E singura electrică făcută pe platforma asta, MLB Evo, pentru că restul au platforme EV dedicate. Dar platforma lui e-tron GT e de Taycan și platforma lui Q4 e-tron și Q6 e-tron MB. Eu o să mă așez în față și tu o să te așezi în spate. Bun. Să vedem spațiu. Nu, e. Am pus aseară pe cineva mai mare decât Mihai în Bă, spate. da. Hai să vezi spațiu aici. Păi e spațiu, n-ai cum să zici că nu e spațiu într-un SUV din clasa asta. La aproape 5 metri lungime. Uite, și îmi place că au păstrat astea, care sunt din, cred că la 2004 au apărut. Ba nu, pe Touareg au apărut Pe în Touareg. 2012, pe prima Audi A8. Dar a fost și pe C6, pe Audi A6 C6. Ba da, dar pe Audi A8 în Da. 99 Pe cred că au apărut, cred. Și fii atent, ai guri de ventilație și acolo și acolo. Asta o dată. Da, climă, mamă, și ăsta tot digital în spate. Tot digital, da. Foarte mișto tunelul median, dar totuși există un mic tunel, vezi? Există un mic, da. Foarte interesant. Bine, e foarte mic, are 2 cm, așa, dar este. Plasă USB-C-uri, climă în spate, scaune încălzite în spate, prize de 12 volți, banchetă, sau stai să mă trecă pe partea altă. Cotieră, Hai, urcă-te aici lângă mine. Daniel, cotieră cu suport de pahare, două isofixuri pe stilul Audi, adică cu astea pe care le poți pierde. Deci aveți grijă. Dacă cumpărați un Audi la mâna a doua, nu are chestiile astea, știți sigur că au fost montate scaune de copii. foarte mișto. Gri? Plafon negru, dar cu astea pentru plasa de bagaje. Și, deci poți pune plasa de bagaje odată la locurile din spate, lași banchetele și poți să o pui și la locurile din față. Da. Pentru siguranță, o chestie bună, dacă transporti obiecte, e bine să o ai montată. Dar, pune și tu ceva în buzunarul ăla din ușă. E capitonat. Cu Cauciuc. fundul. Da, Și fundul. pereții, Pereții nu. Pereții nu. cât Da. costă? 101.000 în varianta Premium? asta. N-ai voie așa ceva. Ba da. Nu ai voie așa ceva. Cât timp la Skoda și la Passat, Da, dar nu sunt la toate Skodele, toate Passaturile. Astea noi nici ele nu mai au. mai Ultimele. mochet, mă rog. Da, nu mai au nici astea. Dar Deci, sincer, preferam în spate o climă cu butoane și să aibă capitonaje în buzunare. nu, pentru că totul e digital acum. Totul este nou. Uite cheia. Da. Cheie de Audi. Cam toate Audi-urile nu au aceeași cheie. Da, e o cheie modernă. Și îmi place că e mică și încape în buzunarul ăsta de la... Blugi. Păi toate cheile pierzi de ușor. acolo, domnule Popă.
Dar asta încape mai ușor, eu am blugii mai mici. Deci, la capitolul spațiu nu e problemă. La capitolul autonomie, din regimul meu de mers, eu am scos 430 de km autonomie. Cam asta este. Bă, îmi place că, totuși, Audi știi că e renumită pentru scaunele tari. Bancheta nu e tare. Nu e. Nu e tare, adică Nu, e moale. ok. Și scaunele față nu sunt rele, să știi, chiar sunt destul de ergonomic făcute. Eu zic să ne punem în mișcare. Hai să vedem și portbagajul și te punem în mișcare după aia. Hai să Eu vreau să văd și ce e sub capota față. Hai! Bă, chiar, bă, ce mi-a dat, bă? Așa era să uit. Are ceva și sub capota din față. Are. Ce frumos au pus pentru instalația de aer condiționat. Da. Am mai văzut în trecut chestiile astea, acoperitoarele de plastic pentru zona de aripi, e o chestie mișto. Și cine a făcut-o prima oară? Nu. Lexus. Mă rog, Și uite, bara de torsiune. ranforsările. Da. Și lângă mini portbagaj, lângă franc, avem și invertorul. Hai să vedem, să-l deschidem. Și aici avem cablul de încărcare. Doar unul din ele, că cel domestic e la mine acasă. Da, știm unde. Termină-te. Și lumină, pe LED. Și lumină Nu și pierde. capitonaj, fii atent. Mochetuță. Ca Asta să nu când se- ai câine, știi, o iei și o pui jos să stea câinele bine. Sau când ai cabluri să nu-ți drângăne cablurile, știi? Și ăsta e cablu de 22. Culmea, am găsit ieri aseară o stație de 22 și m-am dus la ea, nici nu știam că e de 22. Și am rămas uimit, că mașina are încărcarea opțională de 22 de kW AC. Foarte tare dacă găsești toate stațiile DC pline, știi? Și astea aici ce sunt? Asta e urgența, să tai când vin pompierii, Da. de aici deconectează bateria, știi? Foarte mișto. Da. Și e pusă la îndemână, știi? Nu e ascunsă pe undeva. Ia veniți încoace și filmați aici. Ce? Made in România. Pe bune? Da. Cablul de încărcare de la Audi. Bă, Da. ce fac, bă, naționaliștii ăia cu mândria lor? Băi, uitați-vă aici pentru mașini de sute de mii de euro, ce facem? Da. Și sunt ferm convins că sunt multe subansamble și pentru astea, pentru Gamma e-tron făcute pe aici. Ar mai putea fi, da. Stai că n-am vorbit de motor, putere, baterie, deci fii atent. Două motoare electrice, avem 4 fără legătură mecanică, doar totul controlat electronic, care în mod normal ar trebui să fie cel mai eficient, pentru că poți să pui cuplul la milimetru, nu trebuie să fie... E clar, un sistem electric poate permite până la 1% pe fiecare roată. E varianta 50, adică echivalentul unui... Stai puțin, echivalentul unui 3.0 diesel, cam așa, 340 de cai putere, 100 în 6 secunde, 2,6 tone la gol, așa, baterie, asta e bateria mică, 89 kWh net, 95 brut. Ce-mi place asta cu net și brut la baterie. Da, 89, hai, zi așa, 89 și autonomie declarată de 490 VLTP. Eu am scos 430 mergând și urban și în afară. Oricum, Eu zic că problema e este ok. alta, Luci. Dacă ai lua un Q8 termic, Da. niciodată nu vei avea la aceleași performanțe în cifre consumuri în bani de valoarea uneia ca asta. Niciodată. O să vedem. Poate dacă îi pui la aia pe benzină gaz, dacă se Și poate pune. doar dacă încarci cele mai scumpe stații, știi? Care au 2 lei 50 kW. Și acum ce vă voi arăta eu? Cinste românilor, Încă una. pentru că acolo scrie Leoni Bistrița. Unde, Daniel? Pe ce? Pe inversor. Uite, nu pe eticheta mare de pe cablu. De cablu. Uite, scrie Bistrița în Leoni. Bun. Eu nu pot decât să mă bucur de chestia asta și să-i felicităm pe toți românii Iar care aici, lucrează în industria asta. Czech Republic. Ce gripa? Ceea ce nu e de aici de acolo. Este interesant că putem face tehnologia mașinilor ăstora și nu putem să ne facem România noastră altfel. Păi da, ei vin alții, investesc la noi, investesc în fabrici, noi avem forță de muncă și spun eu că noi nu avem numai forță de muncă, avem și putere intelectuală. Aici, Luci, forța de muncă nu e chiar Avem și ingineri. prima problema e că tu degeaba vii cu investiție la niște babuini. Made in Czech Republic. Mai din Czech Republic, da. Adică Fabrele tu Matrix. trebuie să vii cu tehnologia la niște oameni cu un anumit nivel. Și uite, românii noștri au nivelul ăla. Au nivelul, dar au și nivelul de a le proiecta. Pentru că multe componente electronice, senzori, faruri sunt făcute la noi. Hai și în portbagajul celălalt. Adică când văd ce putem face într-unele domenii Așa. și ce nu putem face pentru noi, pentru ceilalți toți. E vorba că nu facem pentru noi pentru că ține de domeniul public și de sectorul public și sectorul privat. Made in Germany. Aici. Și aici poți să pui o rată de rezervă, dar ai aproape 600 de litri, vreo 569 de litri de portbagaj. În fața ai 62, podea falsă. Dar Și ce pana dacă nu vrei să-ți pui
Popa, Mm. dar la ăstea aici, care mai e codul de motor? EASB. EASB, da. Bă, că de cele electrice sunt după D, DE. DE, da. Bun. Toate opțiunile mașinii, aici, le ai. EASB, ce tare. Și asta e seria de șasiu acolo. Deci niște plastice, un suport de Da, e pus plastic. cablu. Suport de pus cablu. E port cablu. Ești nebun? Nu e made port in stație. Germany? Nu, e port stație. Ascultă-mă. E port stație de încărcare, port wallbox ăsta. Deci ăsta e Germania și cablu românesc. Da, exact. Da. Suntem buni. Nu, alea sunt chestiile mele pe acolo. Da, plase și bancheta se rabatează, uite așa, bam. Foarte simplu, podea plană, margine de încărcare nu foarte... Mochetă de calitate. Evident, n-ai cum Uite să ce ai. frumos că e aici. Audi Ingolstadt. Nu, Auto Union. Auto Union, da, chiar. Unde scriem Auto Union? Eu- Ah, nu. Strada. Strada Auto Auto Union, Union da. Straße. Care a fost fostul Audi. Ia, fii atent aici. Asta e manuală, nu este electrică, dar și ea este de calitate și pe aia poți să o scoți și am Și aici cred că ar trebui să avem un... triunghi și este. Este. Da. Este. Haion electric, ia stai un pic să am cheia la mine, n-am cheia la mine. Că Se vreau să... închide, garantat. Se închide și din cheie și, Și din... cu piciorul. și cu piciorul și așa. Ah, fii atent, asta trebuie să vă arăt, că mi-a aminte. Ah, erau dozele acolo și nu căzură. Deci rabatai bancheta, știi? Și nu căzură. Inginerie. Sunt curios dacă e gândită chestia asta. Deci n-ați mai văzut în viața voastră chestia asta. Păi, Două lucruri. Unu, primul lucru e. primul lucru. Încuiați-mă. Încuiați-mă. Există două tipuri de keyless entry la Audi. Unul cu safe lock, adică nu poți să deschizi ușa din... Nu poți să deschizi ușa dinăuntru și asta nu are safe lock și eu pot să deschid. Asta odată. Ușa, mecanismul este electric, da? Asta odată. Mecanismul este electric, dar dacă tragi mai tare, e și manual, e și mecanic. Mecanic. Vezi? Exact, asta odată. Doi, fii atent. Mașina e încuiată, Da. da? Și dăm aici cu încuiere, da? Și Știe că închidem. e cheia în mașină și nu o va închide. Fii atent. Ascultă, să pun microfon. Exact, știe că e cheia E chiar mașină, dar te lasă să o închizi, să o încui. Da, după și aia- ți-o deschide. Ia fi atent, Popa, Puc. că sunt dozele aici, iar rabatează bancheta. Vezi că deschidem mașina întâi. Așa. Vrei să rabatezi bancheta și să filmezi? Da, deschidem mașina, să pot deschide ușa. Așa, ia. Da, dacă erau deschise, se alegea praf. Da, Luăm o pauză și ne băgăm la plimbare. la somn. La câte piese românești sunt în ea, ar fi culmea să nu aibă limbă română. Sau să fie contracost. Bă, cât e de mișto chestia asta. Da, așa e schimbătorul. Deci Și e wow. restul e doar, cum ar fi un pad din ăsta. Și asta aici ce este? Ce? Asta. Asta? Sistemele de asistență. Da, bine, trebuie să nu meargă camera spate. Asta e camera spate. N-avem decât cameră spate, care și asta e opțională. Pe mașina asta avem parcare automată. Dacă pornești climatizarea, pierzi undeva la 20 de km. Vrei să merg cu geamul deschis? Nu. N-avem Bang & Olufsen. Avem sistemul normal cu 10 boxe și 180 de W. Avem doar Bang. Doar Bang fără Olufsen. Așa, navigația de la Audi, 720 pe ecranul ăsta, 660 pe ecranul ăsta, aceeași densitate de pixeli, dar altă rezoluție, că ăsta e ecranul mai mic. Drive Select, acum aici pe dinamic, pe ce vrei? Pe dinamic, lasă-mă pe auto. Dă-te pe auto. Prima remarcă. Ce greutate are această mașină? 2600 de kg? Fără noi în ea. Deci este prima mașină electrică cu care merg, care nu se simte atât de grea. Să știi că nu se simte de Deci mașina asta e mai grea decât o are cu mult. Da. Și nu se simte grea. Bravo, Audi. Ei, personare uneori. Nu le-or merge lor senzorii, dar se pot rezolva cu un update de software. Dar pe dinamică, într-adevăr, la frânare am văzut aici un pic, dar tot e bine, te împinge în jos. Dar la transfer de mase, să nu pare mașină. Nu, e ok. E Deci ok nu la- pare, ar fi interesant de mers în paralel cu 3 litri pe motorină, să simți, să te dai jos din una, să te urci în alta, să vezi feedback-ul raportat la greutatea mașinii. Scaune electrice avem, doar tu ai memorie. Și memoria, uite, vezi unde e acolo Pe ușă. jos? Am văzut-o. Pe ușă jos. Și da, ai dreptate, ușa e decupată, e irisită, adică eu mai am loc de un picior aici. Păi. Îl din mijloc. El din mijloc. Lumini ambientale, asta o să le arăt eu noaptea. Și ce-mi place? Nu e efectul ăla de break de by wire să ți-o pună în cap.
Nu, poți să faci Dar nu-l vreau. Deci aia e o prostie. și poți să reglezi asta și din padele, dar ai doar normal, mid și max. Ai 3 trepte de regenerare prin padele, dacă vrei asta, și are și regenerare automată. 100. Regenerarea automată, adică dacă ești pe modul efficiency, o să vadă distanța față de mașina din față și o să frâneze singură cu regenerare, astfel încât să păstreze distanța față de mașina din față. Dacă nu-ți place chestia asta, poți să-i dai override din padele, dacă chiar vrei chestia asta. Bă, Da. dar îmi place că este foarte liniște în ea. Liniște este. Este liniște. De adevărată liniște. Iar în spate, suspensia este confortabilă și canapeaua te îmbracă bine și nu te zdruncină, adică e super ok. Avem Mai rar un loc spate așa confortabil. Avem așa, scaune, piele cu stofă, așa zic ei. Stofă, piele ecologică opțională pe bord. Deci asta este piele ecologică, așa zic cei de la Audi. Materiale bune, n-am ce să zic. Uitați Da. în față două legende care merg încă. 3 cu E39-le. Da. Este, Feedback haptic. Dăm voie puțin pe aici. Pe la Audi Drive Select. Dă-mă pe dinamic totuși, să mă lase mai jos. Te lasă un pic mai jos cu o treaptă. Dar chiar și băiatul cu Touareg-ul nou, tot așa pe perne, a zis că e foarte ok. Ca și amortizare e bună. Chiar dacă mașina nu e Rolls-Royce, să zici că... Nu, dar față de alte modele în gamă, chiar se stă bine în spate. Când- Și e moale. Când dai într-o gropiță o denivelare o ceva cu o suspensie pe perne, știi sigur că e pe perne. Adică nu n-ai cum să confunzi. Știi că e genul ăla de Audi sigur. Și este deja... Cât costa Q5 ăla de a mers noi cât pe aici, de a fost dezastruos. 45.000? 45-50 pe acolo. E, aia nu face bani, dar asta îi face pe toți. Asta până da. acum. Până Asta acum, până da. acum îi face pe toți. Ce mă impresionează pe mine e că poți să pui cutia Pe sport. pe sport, care nu face nimic altceva decât să-ți dea boost de cuplu, vezi? Că dispare cuplu, ai 100% putere plus boost, dacă vrei să-i dai. Asta chiar și pe dinamic. 664 Nm pe 2,6 tone cuplu instant, Hai că avem un cazan. 100 în 6 secunde și viteză maximă 200 de km pe oră. Exact unde avem și eu nevoie să merg cu ea, dar durăm de o pagubă, care și-am luat și e 46 pe benzină. Pe GPL. Dă seama că e pe Nu e pe GPL. GPL. Motor de 2 litri. Așa. În rest, tot ce vedeți aici, comenzi clasice de ultimă generație pe toate modelele, spații de depozitare absolut imense, plus o cotieră și ea capitonată și mică, suporturi de pahare, absolut tot ce ai vrea. Uite, și dacă vrei să reglezi suporturile de pahare, poți să faci lucrul ăsta. Wireless charger frumos aici, să spui telefonul și încape și un telefon de mari dimensiuni. Ce spații ți să claxonezi? Avertizează înainte. Merge mașina asta foarte. Foaie de cap. N-a făcut ca Q5 ăla N-a sărit, nu. pe pernele. Când ai o mașină atât de grea, importanța de a sta pe drum ține de siguranță până la urmă, Da. știi? E mașina asta, să știi. Avem și head-up display clasic de Deci e Audi. mașina asta. O să mai arăt eu în detaliu când o să pot. Ia dăm puțin camera să filmez Cum? cât spațiu am aici Vreau în să dau spate. puțin ventilația mai mare, nu știu cum. Viteza. Apeși o dată și Apeși încă o dată și încă o dată. Dă nici două microfon. Puteau să pună rotițele care le-au avut tot Păi timpul. nu, ți-l dau înapoi, doar am filmat cât spațiu imens am la genunchi, în condiții în care Mihai stă foarte bine. Priză de 12V și ai feedback haptic. Deci are feedback haptic. Același sistem mai e pus și pe Bentley și n-ai feedback haptic. Și dacă te duci la autovehicul față de un Audi termic, te duci la încărcare aici și ai baterie, știi? Nivel umplere baterie, utilizare zilnică, încărcare, ai pompă de căldură, programare, climatizare și mai e o chestie. În momentul în care oprești mașina, poți să faci o setare
să ți se deconecteze sau nu cablul de încărcare atunci când e încărcarea terminată, ca să Asta. aibă și alții. Altcineva, dar să Da. eliberezi stația. Problema este că dacă o încarci la stație Type 2 și se deconectează, nu-ți garantează nimeni că nu o să-ți fure cineva cablul. Dar în România, ce viteză am prins, popa. Dar nu se simte. Și e și super mega silențioasă Băi, ești nebun la cap, ce mașină la e viteza asta. Adică, uite, ieri am mers cu Tesla. Din punct de vedere dinamic, Dinamic e un Opel. exact, pe lângă asta. În ciuda greutății suplimentare, Nu-mi imaginez cum e Porsche Macan. Taycan, Da. Domnilor, de la Audi, îmi pare rău pentru senzorii de parcare, dar poți trăi și fără ei. Daniel, treci tu și trec eu după aia la final ca să mai arăt chestii pe aici. O să arăt virtual Ia cockpit-ul uite. când trec eu la volan. Dacă 30 de secunde după ce iese șoferul din mașină nu trece altcineva la volan, se oprește mașina cu totul, ca să nu consume curent. Altă chestie, la Audi Q4 e-tron, care e fratele mai mic al acestei mașini, ai sistem, ba nu, și la ăla ai buton, nu e ca la ID-uri. Mihai Ușa, Tu pe Oh? buton. Serios? Da, trebuie să dai un pic mai tare. Da, gata. Vrei un mod anume de rulare? Nu. Vreau să o scot în frânare. Nu, păi pleacă cu ea. Nu se dezactivează singură frânarea de parcare. În momentul în care te pui centura și ai trecut-o în drive, mașina știe că ești pregătit și se dezactivează singură. Doar dacă n-ai centura trebuie să o dezactivezi. Că zice lumea că electrice, că nu știu ce, uite că Audi tot Audi rămâne. să Domne Popa. Platforma MLB Evo înseamnă că toate modelele de la A4 la Urus au același unghi al parbrizului aici în față. Bine, același pedal box, firewall și așa mai departe. Sunt multe componente care sunt standardizate pe platforma asta ca să ușureze producția cu vreo 30% atât ca din cât și ca și costuri. Unghiul mort datorită pilonului A e mic. E mic, da. Oglinzile sunt acoperitoare. Îmi place forma asta lor modernistă, multiformă. Nu e nici dreptunghiulară, nici triunghiulară, Da, e chiar. un fel romboidal. În drumurile tale prin Germania, cam câte modele electrice vezi? În oraș multe, pe autostradă mai puțin și majoritatea se târâie. Se târâie, deși la ei se târâie. Se târâie, plus că e foarte funny să vezi Zoe cu geamurile aburite pentru că oamenii nu dau drumul la stația Nu, de la Zoe climatizare. se strică. Au niște defecte, știi că am filmat cu un băiat care avea Nu chiar la toate. 400.000 de kilometri și i s-a stricat pe la 160.000 de kilometri chestia asta la ea cu căldura și n-a putut să o facă că nu era disponibilă ca piesă. E complicată povestea. Dar Autofrânarea nu e foarte agresivă. Nu este. Poți să o selectezi tu dacă vrei. Deci dar acum merg fără să apăs pe piciorul pe accelerație și merge Da. excelent. în mod normal ea face coasting. E gândită să fie similară unei mașini termice obișnuite. Și dacă vei da de padele în stânga, vei avea mai multă regenerare. Apple CarPlay răspunde bine. Pe Apple CarPlay nu mai ai feedback haptic. E gândit să fie scos. scos. Exact. Bine că l-au scos de tot oricum. Poți să-l scoți de tot. Poți să scoți feedback hapticul de tot din setări de aici. Nu are roliu. La 50 la oră nu are. Dar să știi Nu, că baterii, da, nici Nici da, la nu are. viteza la care merge Mihai nu. Cu pneumatica și cu bateria în podea nu are ruliu, să știi. Într-adevăr, dacă o împingi de tot pe viraje, atunci există șansa să subvireze mașina, dar totuși, sistemul de tracțiune integrală ăsta, full electronic, foarte, foarte bine transmite cârpul, foarte, foarte bine. Transformă mașinuța. Pentru una grea e ok, adică Nu se simte greutatea. ce nu... Ai o ușoară senzație de ceva Da. și până o identifici că ar fi acea greutate suplimentară pe care nu o simți evident, Ce nu... Da, exact. doar o intuiești. Ce mă frapează pe mine este că Audi a făcut e-tronul și au făcut e-tronul și Q8 e-tronul pe platforma MLB Evo și Filmează și tu pe ăștia doi că nu se merge așa cu bicicleta. Se merge unul în spatele altuia. E frumos probabil să merg așa pentru Nu se merge siguranță, așa. pentru siguranță. Nu, păi tocmai pentru siguranță nu se merge așa. Da. Se merge unul în spatele altuia. N-au și ei permis, eu știu. Nu merg așa ca să stea de vorbă.
nu prea stăteau de vorbă. Aici te duci la meniul de încărcare dacă vrei scurtătură și aici poți să ai adresa de locuință și alte scurtături pe care le poți selecta. Dacă te duci aici, era undeva aici la scaune, era și un meniu de scaune la un moment dat pe anumite versiuni. Are butonul ăla, are opțiunea aia de eject? De eject ce? Șofer? Eject scaun. Nu. Din fericire nu are, știi? Când te enervează capacitatea, știi? Când te enervează. Next driver. Deși materialele sunt bune, aici la torpedou mai găsim un material mai dur. Torpedou e capitonat, e mare, e frumos. Unde facem schimbul? Aici? Ba, unde e mai liberă, aici. Unde vrei Că. tu, da. Eu n-ajung să vezi cât loc ai în spatele meu. Da. Bă, și încă o chestie, și cu scaunul pentru poziția lui Daniel, eu am avut loc cu picioarele sub el. Păi am filmat. O chestie care la foarte mulți producători nu e posibil. Acum cu scaunul în poziția lui Popa, mai are loc încă un Popa aici. Știi ce-ți mai lipsea? Să reglezi șezutul la banchetă. Știi ce face Popa acum? O pornește fără cheie. Deci mie nu vine să cred. Uitați-vă la chestia asta. Filmează chestia asta. Multe mașini au un spațiu de depozitare aici. Fii atent aici. Atâta pot să bag eu mâna aici. Și cât de mare e. Păi, e logic, Luci, o mașină electrică are mult mai puține componente mecanice. Dar ai lubrifiat înainte să bagi mâna? Sau? Am băgat, am lubrifiat. Automat vei avea mai mult spațiu pentru restul chestiilor în ea. Iar Audi, cu toate, să zicem, bilele lui negre, este printre cele mai plăcute mașini per total. Și sigură, și frumoasă, și bine făcută. Și de vremea acasă. Iar acum cu gama e-tron deja pășește în viitor și pășește bine. La final, când terminăm, să nu uităm să arătăm tabloul de bord Audi Virtual Cockpit. E Virtual Cockpit normal, nu simplu, nu plus, dar îți oferă absolut toate informațiile. Și uite acum, Daniel, dacă poți să selectezi o chestie, îmi place că dacă treci meniul pe navigație, îți arată altitudinea. Și la o mașină electrică contează foarte mult asta, pentru că în funcție de altitudine, cobori sau urci, crește sau scade consumul. Și la o mașină termică altitudinea o afectează. Dacă Afectează n-ai și, turbo, și ce performanțele motorului Nu chiar. mă refer la performanța, mă refer efectiv la... Păi nu, la o mașină termică, dacă n-ai turbo și urci în altitudine, Uite, eu acum nu fac nimic, mașina a detectat... Lasă-i să se îndepărteze Îi puțin, las. măcar două viraje să-l luăm și noi cu ea tare. mi mergea rău de la cealaltă dinainte. De la Mini. Mhm. Vreau să arăt doar chestia asta, știi? În care te apropii de mașină și mașina, uite, frânează singură, regenerează singură, astfel încât... Te dă în NASA singură. Nu te dă în nas, eu am frânat Primesc. de dat în nas. E foarte clean. Ai off-road și all-road ca moduri de rulare. Deci off-road, all-road, efficiency, comfort, autodynamic și individual. O grămadă de moduri de rulare. Ce e interesant este că atât efficiency cât și dynamic au acea setare a suspensiei, pentru că trebuie să fii jos, să fii un pic mai aerodinamic. Cu cutia pe sport avem și boost. Și la cât schimbi uleiul la cutie? Hai, zi repede. 400.000 km. O dată cu baterie. Stă, n-ai treabă. Nu există. E surprins. Audi când a lansat primul e-tron, înrodită cu Q8 e-tron, s-a lăudat în ceea ce privește manevrabilitatea și, într-adevăr, chiar așa este. Chiar așa este. Adică Știi ce o avantajează? asta e mai ușoară de bord decât multe... Popa, dar știi ce o avantajează? De ce este atât de dinamică și de fun to drive și de sigură? Ce? Pernele. Pernele, da. Pernele pot susține altfel greutatea în plus, spre deosebire de un sistem de arcuri clasic, care e un arc, până la urmă se încarcă și se tensionează, se detensionează. Un pic de subvirare, dar imediat transmite cuplu pe spate și pac, faci un... Deci mi se pare mai stabilă decât cealaltă care am mers noi. Ce ai avut atunci pe benzina aia de 3 litri? Ce aia pe perne? Q8 pe perne. Deci mi se pare ori o ajută masa asta joasă a centrul de greutate, care cuplat cu sistemul de perne este senzațional. Distribuția greutății. Alta. Nu, și pernele ajută la chestia asta, nu face transfer din astea de mase, nici stânga-dreapta, nici față-spate ca un arc. Așa e. Bravo, Audi. Audi mai are un sistem și am uitat să-l menționez în mai multe clipuri. În America, dar probabil și în alte țări precum Germania, Audi-urile știu la secundă când se va face verde și roșu. Te duci la semafor și ai un cronometru. 50, 49, 3, 2,
1 și când se face verde s-a făcut verde și semaforul. Sunt în un sistem interconectat cu semaforizarea și știe prin internet, dacă ai cartelă, Adică acționează singură, ca la Craiova, înainte să facă verde. nu, dar știe că se va face verde. Și dacă știe că vei prinde semaforul roșu și să nu accelerezi, îți spune frânează că o să prinzi roșu. E foarte mișto asta pentru că mărește și eficiența și asta nu e doar pentru electrice, pentru toate audiurile. Hai să vedem și spectacolul de lumini acum la apus. De ce frumos e apusul, bă. Fabulos. Ce drăguț. Și acum să închidem. Același lucru și din față. Și închis. Audi vrea să promoveze brandul e-tron sau sub-brandul e-tron sau gama e-tron foarte mult, așa că la luminile de curtoazie avem un e-tron mare. Ia fiți atenți aici. Pornim mașina. Așa se aude. Și după ce pornește sistemul de infotainment și dăm OK, imediat pornesc luminile ambientale, care se văd demențial, mai ales noaptea. Și ai numai puțin de 30 de culori din care poți să alegi. Mie îmi place movul ăsta cel mai mult. Ăsta, number one. Farurile Matrix LED funcționează similar cu RS6. V-am arătat acolo cum funcționează, însă hai să vedem așa pe scurt. Fază scurtă, fază lungă. Tabloul de bord este acesta și ai mai multe informații. Range-ul îmi place că la toate e-tronurile apare așa. Bine, la toate e-tronurile cu tabloul ăsta de bord. Că la Q4 parcă nu era așa, sau poate greșesc eu. Navigație, dai pe view și în stânga jos îți apare și altitudinea, care contează foarte mult dacă ai o mașinuță electrică. Tabloul răspunde bine. Am impresia că are altă formă față de Virtual Cockpit-ul de pe modelele non-e-tron. Posibil să greșesc, dar posibil să aibă altă formă. Avem sistemul de infotainment clasicul de la Audi, ultimul MMI făcut pe structura MIB3, cu cam aceleași setări. Radio, media, telefon, navigație, Apple CarPlay, care se vede și răspunde bine, wireless sau fără wireless. Aici ai câteva din notificări și poate câteva scurtături. Scurtăturile sunt și pe lateral. Ne întoarcem la Audi MMI, ne ducem la Car, unde avem toate setările. Lumini exterioare, lumini interioare, senzor de ploaie, Audi Drive Select cu modurile de rulare, Off-road, All-road, Efficiency, Comfort, Auto, Dynamic și individual, cu suspensia pe perne, detalii despre mașină, cât e range-ul, cât mai poți să mai mergi, Efficiency Assist. Sunt curios de o chestie. Dacă mergem la Audi Drive Select și suntem deja pe Efficiency, avem 254 de km range, și trecem pe Range Mode, Range Potential e 0 km, pentru că deja mergem destul de eficient. Ia să vedem Range Mode. Deci eu am mers atât de eficient încât efectiv nu mai ai ce să mai adaugi în plus. Tot la Car mai avem și Lights and Vision cu luminile, Easy Entry pentru scaune, Driver Assist, sistemele de asistență, Feedback haptic, poți să modifici setările pentru feedback haptic, Help, Users, mesaje, News, Legal, Calendar, Weather și ce mai poți să mai cumperi din magazin. Te duci la setări, te duci la general, tot felul de setări, setările pentru display-uri, head-up display pe care îl avem acolo, doar că l-am dat eu la minim ca să nu mă deranjeze, se vede. Audi Virtual Cockpit și poți să vezi ce informații pui în ecranul din stânga pe Additional Display, acolo unde mi-apare mie consumul de 20. Poți să selectezi asta, MMI, Screen Cleaning dacă vrei să cureți ecranul și Press Hold the On and Off button aici. Pe celălalt ecran l-am prins pe ăsta de sus. Press and Hold. Așa. Un ecran cu rezoluție 720 pe ăsta, 660 pe ăsta. Răspunde bine.
nu te bombardează cu, chiar dacă are mai multe ecrane, nu te bombardează cu multe ecrane care nu sunt puse la locul lor. Sunt bine integrate amândouă. Am învățat să mă obișnuiesc cu astfel de sisteme. Setările de sunet, privacy contacts, announcements, asta e tare. Announcement sounds. Greeting sound. Se pare că și ți-l și arată cât de tare să fie ăsta și asta. Volume of spoken cues. Bună asta. Ok. Deci cam acesta e sistemul de infotainment și mai e la car, mai e cu cheile. Settings and service. Asta mai merită arătată. Steering wheel button să-l personalizezi, hold assist, air suspension mod de trailer, air suspension să schimbi roata, wiper change position să schimbi ștergătoarele. Poți să faci o grămadă de chestii. Asta este camera de marșalier cu parcare automată. Se vede bine și noaptea. Poți să selectezi de aici. Și mai avem al doilea display cu scurtătură pentru home address, cu setări pentru încărcare aici frumos. Charging is not active, evident. Poți să selectezi când să o încarci, are pompă de căldură, are preîncălzire, are climatizare auxiliară, ai cam tot ce ai nevoie de la o mașină electrică. Să oprești display-ul, să oprești head-up display-ul, aici e scurtătura, setele pentru climatizare, toate, inclusiv scaunele încălzite și aici mai ai și meniul pentru climatizare, care te duce într-un meniu suplimentar, te duci și aici, vezi temperaturile programate, când vrei să le programezi, deci tot felul de footwell temperature, temperatura la picioare. Deci cam acesta este MMI-ul de la Audi cu feedback haptic pe care îl poți dezactiva dacă vrei acest lucru și doar să atingi ecranul. Eu zic că e păcat dacă tot ai chestia asta să nu o folosești. Te duci la setări, te duci la display and brightness, te duci la MMI și te duci la touchscreen feedback. Îi dai haptic feedback for touch entry, te duci la intensity, dacă îl dezactivezi nu mai trebuie. Și doar îl atingi, nu mai trebuie să mai ai feedback haptic, vezi? Și doar atingi. Simplu ca bună ziua. Vreau să arăt un lucru interesant. Mergi cu mașina, dai în față, mașina e în rampă acum și nu știu dacă se vede, dacă nu activezi frâna de parcare, mașina o ia la vale. Până când se oprește. Interesantă chestia asta, adică mașina merge ca o mașină normală, ca și când ai scoate-o din viteză. Te duci în față și când se oprește, se duce în spate. Hop, și continuă să se ducă în spate. Interesant. Nu știu de ce, dar cred că există o gândire în spatele acestui lucru, gen să ții minte să apeși autohold-ul. Să nu cumva să uiți că n-ai mașina oprită, probabil. Prima oprire de încărcare după 364 de kilometri. Mai avem 65 range, consum mediu long term 20,1, consum mediu short term 20 kWh la 100 de kilometri. Nu e rău, asta ar veni o autonomie teoretică de 429 de kilometri. Hai să rotunjim la 430 de kilometri. Deci nu este rău deloc. Acum, de exemplu, se încarcă de la soare. Deci se încarcă pe gratis că avem panouri fotovoltaice. Însă se încarcă mai greu decât credeam. Adică mai am 28% și 30 de ore de încărcare. Deci undeva sub 1% pe oră. Bateria e mare, dar tot ar veni undeva la mai puțin de 1 kW pe oră, ceea ce nu e ok, că ar trebui să tragă cu 2 kW. Dar mă rog, las-o așa. Deci momentan, ăsta e update-ul după filmarea cu Daniel și cu Mihai. Avem așa 480 de km parcurși. Am încărcat-o odată de la 15 la 70% cu 6 lei și de la 360 la 480 de km am încărcat-o numai aici acasă de la fotovoltaice. Deci momentan m-a costat așa 72 de lei încărcarea inițială cu care am luat mașina de la Audi, că presupunem că e la prețul kilovatului standard de 80 de bani.
plus 6 lei, de 78 de lei și restul fotovoltaice. Deci 480 de kilometri și cu încă 291 de kilometri, toate astea sunt cu 78 de lei. Ceea ce nu e rău. Evident, o să încercăm să facem chestia asta cu cât mai puțin bani, ceea ce înseamnă că o să încercăm să evităm încărcătoarele rapide dacă vom putea și să nu încărcăm doar de dragul de a încărca. Adică dacă avem autonomie să ajungem până la destinație, să ne ducem, o încărcăm acasă și după aceea ne descurcăm. Să încercăm să nu oprim din drumul nostru pentru a încărca. Să vedem dacă autonomia e suficient de bună, dacă avem unde să o încărcăm acasă și așa mai departe. Din acest motiv nici n-am dus-o la o stație rapidă, deși e una de 180 de kW pe undeva pe aici. Mașina poate să tragă cu 170 de kW. Dar, na, avem astăzi un drum de Paște de 130 de km, ceea ce înseamnă că mai avea 160 la destinație, o lăsăm la încărcat cât putem pe acolo și după aceea plecăm spre București. Chiar sunt curios dacă putem să evităm întru totul, deși nu cred, încărcătoarele publice scumpe. Bun. Deci cam asta a fost. Am fost 132 de km dus, 132 de km întors fără să o încarc. 20 la dus, 23 la întors, deci 21,5 kWh mediu. Cam asta a fost pe termen lung, 21,4, 750 de km. Practic, atunci când o să duc mașina înapoi, voi fi făcut 1000 de km și nici nu mai încarc. Am băgat curent de 150 de lei la o stație MUN la Volkswagen Craiova, la stație de 75 de kW, care e lângă casa mea. Deci, practic, am venit de la Gorj, am lăsat-o la încărcat, am mers pe jos până acasă, am mâncat ceva. După ce am mâncat, am venit, am luat mașina și acum plecăm la drum. Și mai e o chestie foarte mișto. Chiar dacă eu merg pe Apple CarPlay cu Waze-ul, dacă dai zoom pe hartă și în bord, dar și pe navigația mașinii de pe MMI, poți să vezi până unde poți să ajungi. Și eu trebuie să ajung la București și se vede că aș putea să ajung până după București cu ce am acum. Și plus cât mai am vreo 10 km să duc mașina, asta a fost și nu mai trebuie să bag. Ceea ce înseamnă că voi fi consumat 228 de lei pentru 1000 de km, ceea ce înseamnă 23 de lei pe 100 de km, ceea ce înseamnă 3 litri și ceva de benzină. Într-adevăr, nu toată lumea va avea acest lux sau confort la drum lung, cine va avea drumuri lungi de făcut, probabil că va trebui să stea la stațiile de încărcare. Am încercat la o stație de 180 de kW de la L-Drive în Craiova, nu a mers, așa că m-am dus la MUN, care e partener Renovatio. Nu am avut probleme cu stațiile Renovatio, în ultimii 2-3 ani nu prea am avut, oriunde am încărcat. Deci cam asta este situația. Mașina deocamdată își face treaba. Și hai să vedem și vitezele medii, că a zis că viteze medii. Viteza medie și aici 9. Am ajuns cu vreo 71, dar până am mai băgat mașina la încărcat, până una alta, s-a făcut 69. Deci asta e viteza medie în condiții în care n-am avut deloc autostradă. Eu zic că nu e o viteză medie deloc rea. Plus localități, Filiaș, Trehaia, pe acolo. Deci viteza medie a fost măricică, am depășit, nu am fost cea mai lentă mașină de pe șosea. Eu zic că e mai mult decât decent pentru ce drumuri avem noi. Și viteza medie 43 este pe ultimii 750 de km, adică 100 de km pe acolo în București, 100 și ceva în Craiova, deci viteza medie nu este deloc mică pe 1000 de km și evident va crește până la București. Hai să vedem dacă ne ajunge până la București încărcarea. Dacă nu, avem o stație fix la intrare în București, tot o stație MUN la Volkswagen West. Bun. Și acum ultimul drum, mai avem 21 de km cu 38 trăinci. Ajungem lejer pentru că după ce mai rămâne fără procentaj, fără range, mai mergi încă 10 km. Adică nici ele nu sunt făcute să moară imediat, exact ca la mașinile termice. Acum, înainte de încheiere, două lucruri despre care trebuie să vorbim. 1. Pilotul automat adaptiv cu menținere de bandă, care merge foarte bine. Uneori se mai sperie, zice pune mâna pe volan
te lasă și ce e interesant este că volanul e capacitiv, adică doar l-ai atins și sistemul revine, nu e rezistiv, e sistem de nouă generație cu volan capacitiv mult mai ok din punctul ăsta de vedere. Direcția o ține bine, banda o centrează, mai vine cât un tir care ocolește ceva și e nasol dacă te afli lângă el, dar per total mașina ține banda centrată, de-aia trebuie să fii mereu atent. Și o să arătăm și ce se întâmplă când nu ții mâinile pe volan. Fix acum asta facem. Please take over steering wheel and direct attention to the road. Eu am mâna la drum, mâna e aproape pe volan și am atins-o din greșeală, am atins volanul din greșeală. Vezi ce se întâmplă, dacă atingi volanul din greșeală, sistemul se activează la loc. Dar până reușim să facem sistemul să se dezactiveze, am o întrebare. Voi ce părere aveți despre aceste sisteme? Tempomat adaptiv cu menținere de bandă, cu menținere de distanță, senzor, camere, chestiile astea trebuie promovate sau nu? Că am avut please take over steering wheel and direct your attention to the road. Am avut o discuție în contradictoriu cu Mihai cum gata, emergency și emergency assist SOS, practic sună la SOS. În momentul în care se întâmplă chestia asta, nu trebuie să-l lași. Practic oprește mașina, efectiv oprește mașina. Crede că ai pățit ceva. Aceste sisteme trebuie promovate sau nu? Sunt utile sau nu? Indiferent de câți ani de experiență aveți de permis, sunt bune sau nu? Adică mergi pe autostradă, pui la viteza legală 130, ține distanța față de mașina din față. În clipa în care cel din fața ta, nu știu, evită ceva, ce se întâmplă cu sistemele, tu ar trebui mereu să fii atent la drum. Dacă e să mă întreb pe mine, dar Mihăiță zicea că, vezi, Doamne, aceste sisteme încurajează neatenția la volan. Și de asta vreau să aud părerea voastră în comentarii. Și acum hai să vorbim despre mica problema acestei mașini. Mica problemă nu e că e electrică, mica problemă nu e că e scumpă. Și am vrut am lăsat-o până la final pentru că am zis că poate reuși să vă arăt. Dar a plouat în continuu și n-am mai apucat să mai filmez. Dacă speli mașina cu cheia în buzunar, prima dată eu am spălat mașina cu cheia în mașină și nu mi-a trecut prin minte, mi-a trecut prin minte să verific. Dar dacă speli mașina cu cheia în buzunar și atingi cu jetul de apă butoanele de keyless entry, mașina se va încuia sau descuia. Adică în funcție de unde bagi jetul de apă, pe buton sau pe mâner, se încuie, se descuie. Problema e alta. În momentul în care ești cu cheia în buzunar, mașina e încuiată sau descuiată, în ambele cazuri funcționează chestia asta, și tu dai cu jetul pe sub mașină, acolo unde este senzorul de portbagajul se deschide. Problema nu e că se deschide. Problema e că mi s-a întâmplat de 3 ori la aceeași spălare și a trebuit să bag mai multe fise. Deci neapărat țineți cheia în mașină. Și mai e un detaliu. Partea bună este că atunci când se deschide nu curge apă în mașină. Adică traseele, rigolele, cum vreți să le spuneți, sunt făcute foarte bine, astfel încât în momentul în care deschizi portbagajul să nu intre pic de apă în mașină. Doar țineți minte, spălați-o cu cheia în mașină. Și cu asta am terminat. Acesta a fost episodul nostru cu Audi Q8 e-tron, un episod de Paște, 1000 de kilometri cu ea, consumul mediu 21,9, s-ar putea să crească la 22, momentan avem 25 pe termen scurt. Așa se întâmplă când scade temperatura. Aștept părerea voastră în comentarii. Eu am fost Luci Popa, ne auzim la un episod nou. Mașini cu Luci Popa se încheie.